Degeaba a venit Vranić la reunirea pandurilor, Gheorghiuș nici n-a vrut să-l vadă. Pentru Bosniac nu mai există cale de întoarcere la prima echipă. Nu, dar nici nu vreau să discut despre... Nu, e un subiect închis. Da, discutăm prea mult despre un jucător care nu merită să discutăm prea mult despre el. Vranić este jucător sub contract cu Pandurii Târgu Jiu, începând de mâine, l-ați văzut, a sosit și el și începând de mâine se pregătește cu echipa a doua, Pandurii 2. Este jucătorul nostru și încercăm în zilele următoare, s-ar putea să chiar să reușim un transfer. Vranić a început de azi antrenamentele cu echipa a doua, Pandurii țin totuși la preț, nu îl dau sub suma de transfer stabilită, adică 350.000 de euro. Poate mai mult, minimul acea sumă, nu? Gheorghiuș nu e lipsit de griji la startul pregătirilor. Față de începutul sezonului a pierdut jumătate din echipa de bază. E vorba de Chiricheș care pleacă la Steaua, vorba de Stromaier și de Vranić și Băcilă și Pleașcă care sunt accidentați. Vă dați seama că pierzând jumătate de echipă e cam greu să-ți propui mai mult decât ți-ai propus la începutul campionatului când aveai și pe ei. Vranić, Stromaier, care situațiile lor nu se știu. Și două pierderi foarte mari pentru echipă, dar... Nu depinde de noi, depinde de conducere ce vor face. Poate vor mai veni 2-3 jucători pe locul lor. Asta depinde de conducere ce jucători. Dacă nu, ăștia suntem, cu ăștia mergem înainte. Rigola și ele de urgență întărire, dar cei din conducere nu se grebe să-i aducă. Mai rău să stăm la faza ofensivă, că nu prea avem dubluri pe posturi prin plecarea lui accidentarea lui Băcilă și știu, plecarea lui Stromaier. Chiar dacă nu o să mai facem achiziții de marcă, cu lotul de jucători pe care îl avem la dispoziție, sper să ne atingem obiectivele. Tânărul Neagu de la Real Murcia e singura noutate de până acum.